Computer, yes. Acum Ok, se perfect. registrează. Așa. Bună seara tuturor! Bine ați venit alături de mine în această seară. În această seară vreau să vă prezint marketingul, blocurile de structură, care va fi lansarea sâmbătă, pe data de 29. Avem 6 blocuri, da, 6 blocuri care ne oferă posibilitatea de a câștiga de la o sumă mică până la sume mari. Eu astăzi o să încep treptat de la suma mică, să vă arăt cât este de accesibil acest marketing absolut pentru toată lumea, care poate să înceapă să încaseze de la sume mici și să ajungă la sume mari fără investiții enorme. Blocul numărul 1 este blocul cu intrare cea mai mică. Da? 20 de USDT este intrarea în sistem. Aici avem 4 nivele, este binar și cu trinar. Primul nivel este acumulativ, sistemul ne acumulează 20 și cu 20, da? Pentru că este împărțirea corectă a banilor între parteneri, banii nu se duc sus, dar sunt în jos. Avem 2 locuri sub noi, a câte 20 este 40. Această sumă sistemul ne acumulează și ne achiziționează automat nivelul numărul 2, care costă fix 40 de USDT. Aici avem 3 poziții, care fiecare poziție ne oferă câștig. Prima poziție ocupată ne oferă 20 la retragere, da? Ți-ai întors banii tăi înapoi. Dar aici, surpriză, sistemul îți dă ție 20 la retragere, dar un loc de 20 îți achiziționează cadou. De ce faci acest lucru? Ca tu mereu să ai câștiguri din urmă. Da, acolo tu unde ai pășit, iarăși vei avea din spatele tău mereu câștiguri. A doua poziție ocupată, ai 10 USDT la retragere. A treia poziție, iarăși 10 la retragere. Total, dacă vedem că avem 3 poziții, corect? Și toate 3 poziții au intrat aici 160 de USDT, 120 de USDT, da? 3 poziții a câte 40, 120. Din 120, 40 sistemul ne oferă 9 la retragere și un loc de 20 ne achiziționează în primul nivel. Și fix 60 rămâne, da? Fix atât costă nivelul numărul 3, care sistemul ne-l achiziționează automat. În nivelul numărul 3 avem 2 poziții, da, acumulativ. 2 poziții, da, fiecare persoană tot la fel, trece aici câte 60. 60 și cu 60, total este 120. Acumularea și sistemul ne trece în al 4-lea nivel, care costă 120 de USDT. Ați observat că v-ați pornit cu 20. Al 2-lea nivel ați luat banii dublu înapoi, banii duble. Plus, iarăși, sistemul îți achiziționează loc în primul nivel, care acest loc îți produce fix același câștig cum ai câștigat de pe contul tău principal. În al 4-lea nivel, la fel, avem trinar, fiecare poziție ne oferă câștig. Prima poziție ocupată, avem 60 de USDT la retragere. Surpriză, încă un loc de 60, sistemul îți achiziționează cadou direct în nivelul numărul 3. A doua poziție este iarăși 60 la retragere. Dar avantajul când ai invitați după tine, care este ca în fiecare proiect, bonusul de referal. Aici, bonusul de referal, după fiecare invitat vei primi 20. Și un loc, 2 locuri de 20, sistemul îți achiziționează iarăși în primul nivel. A treia poziție îți oferă 10 la retragere și un reinvest, da? Direct în al 3-lea nivel, iarăși de 60 de USDT. Și tranzacție automată, trecem la blocul următor. Dar acum să facem un total ca să înțelegeți care este avantajul chiar și din 20 de dolari să-ți începi afacerea. Ai intrat cu 20, câștigul tău total este de 170. 170. Plus ai 5 poziții. În blocul numărul 1 avem 5 poziții. 3 în primul nivel, a câte 20 și 2 în al 3-lea nivel direct. În al 3-lea un pas faci
și iar vei lua mereu câte 50 de aici, da? Dar ai plătit doar o singură dată. Plus trecere automată în următorul bloc. Da? Blocul numărul 2, care costă 50 de USDT, sistemul te trece automat. Eu acum nu fac prezentarea cu strategie, vă arăt simplu cum dintr-o sumă mică poți ajunge la sume mari. Sistemul ți-a achiziționat automat nivelul numărul 1. La fel aici primul nivel este acumulativ. De aici nu încăsăm nimic pentru că sistemul ne acumulează 50 de USDT și ne trece automat la nivelul numărul 2. Nivelul numărul 2 avem 3 poziții care fiecare poziție ne oferă câștig. Prima poziție ocupată avem 50 la retragere și un loc de 50 sistemul îți achiziționează în primul nivel. A doua poziție ocupată îți oferă 25 la retragere. A treilea 25. Totalul este că al doilea nivel ne oferă 100 de USDT. Cu 50 ai trecut automat, da, automat. Sistemul ți-a acumulat și te-a trecut la blocul numărul 2. Tu din nivelul numărul 2 câștigi 100. Suntem pe plus? Desigur că suntem pe plus. Mai departe, trecerea automată, sistemul îți achiziționează nivelul numărul 3, care costă 150 de USDT. Este acumulativ. Iarăși sistemul 150 și cu 150 ne acumulează și ne achiziționează automat nivelul numărul 4. Nivelul numărul 4 are 3 poziții, care fiecare poziție ne oferă câștig. Haideți să vedem care sunt câștigurile. Prima poziție ocupată avem 150 la retragere și un loc direct în nivelul numărul 3 de 150. Direct în 3. 150. A doua poziție ocupată, iarăși ai 200 la retragere. 50 avem bonus de referal și un loc direct în primul nivel, iarăși de 50. A treia poziție ocupată, avem 50 la retragere, reinvest iarăși încă un loc de 150 în al treilea nivel și tranzacție automată în blocul numărul 3. Treptat, dacă observați, cu cât trecem din bloc în bloc, suma de câștig este mult mai mare. Totalul nostru este că, începând cu 50, ai încasare de 500, dar nu îmi câștigi doar o dată, dar mereu, pentru că sistemul întotdeauna îți achiziționează, ai 4 locuri care ele îți produc mereu același câștig. Aceste 4 locuri la rândul lor face altele 4 și iată, în felul ăsta afacerea ta se dezvoltă și devine tot mai bogată. Da? Trece și bonusul de referal, da? Trecerea automată în al treilea bloc, care costă 100 de USDT. Sistemul ți-a trecut automat în acest bloc. Aici la fel este acumulativ. Primul nivel este acumulativ. Sistemul îți acumulează 100 și cu 100 este 200. Sistemul fix atât în regim automat, câți bani au intrat în sistem, fix atât costă nivelul numărul 2. Nivelul numărul 2 are la fel 3 poziții. Prima poziție ocupată avem 100 de USDT la retragere și un loc de 100 în primul nivel. A doua poziție ocupată avem iarăși 50 la retragere. A treia 50 la retragere. Total al doilea nivel nouă ne dă 200 la retragere. Da? Suma dublă cât a costat primul nivel. Al treilea nivel este acumulativ. Sistemul te trece automat, după ce te-ai închis, te trece automat, îți achiziționează locul. Nu-l plătiți voi. Sistemul, marketing automat se acumulează și se trece la următorul nivel. Aici la fel este acumulativ, 2 locuri a câte 300 este 600. Sistemul îți achiziționează nivelul numărul 4. Nivelul numărul 4 care costă 600. Avem 3 poziții, fiecare poziție ocupată îți oferă câștig. Care este câștigul? Prima poziție ocupată ai 200 la retragere și un loc în al treilea nivel de 300. E bine, desigur că e bine. A doua poziție ocupată avem 200. 100 avem bonusul de referal și un loc avem direct în nivelul numărul 1.
A treia poziție ocupată avem 100 la retragere și reinvest automat în nivelul numărul 3, iarăși de 300. Plus 500, sistemul te trimite automat în blocul de VIP. Da? În blocul de VIP, unde de acolo câștigurile sunt mult mai mari. Acum să calculăm totalul, da? Am intrat cu 500 și câștigul nostru a fost de 700 de USDT, plus 2 locuri de 300 în al treilea nivel și 2 de 100, da? Tu ai câștig de 700 și în sumă de 700 sistemul ți-a achiziționat ție locuri. Și bonusul de referal 100. Trecem mai departe la blocul nostru de VIP. Asta este blocul de VIP, unde ați observat că din $20, parcursul la aceste 3 blocuri, avem câștigul 170 de aici 500, de aici 700. Ar fi 1200, 1370 tu faci din 20 de USDT. Iată, din 20 de USDT. Eu am dat exemplu cum funcționează, da? Dar aici mai avem strategii care omul poate să-și achiziționeze locuri și în nivelul 3 și în nivelul 2, câte locuri doriți, da? Dar eu vom arăta simplu cum din 20 de USDT poți avea câștig mereu câte 1370. Acum se începe cel mai interesant, pentru că noi ajungem în VIP, dar în VIP banii sunt mult mai mari. Nu toată lumea își permite să-și achiziționeze VIP-ul. Datorită faptului că avem o trecere automată dintr-un bloc în altul, fiecare om la rândul lui ajunge în blocurile de VIP. Blocurile de VIP sunt doar cu 3 nivele, sunt cele mai scurte. Și fiecare poziție avem plată. Absolut fiecare poziție ocupată avem plată. 500 intrarea, 3 poziții sub noi, fiecare poziție ne oferă câte 100, așa că 300 de USDT avem la retragere din primul nivel. Trecerea automată, sistemul îți achiziționează nivelul numărul 2 de 1200. Aici vom avea câștigul, 2 poziții ocupate, vom avea 200 la retragere. Așa că primul și al doilea nivel îți întoarce 500 în buzunarul tău. Și trecerea automată în nivelul numărul 3. Aici nivelul numărul 3, căpșunica pe tort, că aici este interesant. Prima poziție ocupată, avem 1000 la retragere și automat sistemul de 1200 ți-a direct în 3. Direct în 3. Tu mai ai un pas și închizi iarăși 3. În nivelul numărul 2 îți ia sistemul direct un loc, tu ai un pas ca să închizi iarăși nivelul numărul 3. Dar iată, sistemul nu te-a trecut direct în primul, dar ți-a luat nivelul numărul 2. Este un avantaj enorm. A doua poziție ocupată, iarăși ai încă 1000 la retragere. 500 bonus de referal. Ei, în blocurile de VIP, bonusul de referal este enorm. Cât costă primul nivel, atât este bonusul de referal. Așa că dacă ai 10 referali, vei mai avea, desigur, încă bonus de referal foarte plăcut, mai mare decât câștigul din nivelul numărul 3. Și o clonă, un loc, sistemul de 500 îți achiziționează în primul nivel. A doua poziție ocupată, avem 200 la retragere, 1200 reinvest iarăși în nivelul numărul 2. Iarăși în nivelul numărul 2 de 1200 sistemul îți achiziționează loc. Tot ce este cu galben, unde scrie retragere, ăștia sunt banii voștri. Absolut nu au nicio treabă cu reinvestul și cu locurile achiziționate de sistem. Ăștia sunt banii voștri care voi luați și îi cheltuiți. Totalul este că am început cu 500, avem câștigul de 2700 mereu și bonus de referal 500 și 2 locuri de 1200 în al doilea nivel și un loc de 500. Da? Iată care este primul bloc al nostru de VIP. Dacă punem să calculăm, este foarte avantajos, drum scurt și bani mulți. Mai departe, trecerea automată de 1000 de USDT, sistemul îți achiziționează automat blocul numărul 2,
Blocul numărul 2 la fel, este cu 3 nivele. Primul nivel are 3 locuri, da? Este trinar, fiecare poziție ne oferă câștig. Fiecare poziție ocupată vei avea câte 200 la retragere. Total, în primul nivel avem la retragere 600. Și trecere automată în al doilea nivel. Al doilea nivel avem 2 poziții sub noi. Fiecare poziție ocupată avem iarăși încă ca câte 200. Total, primul și al doilea nivel îți întoarce banii tăi înapoi. Da? 1000 ai început, 1000 ți-ai întors. Al treilea nivel avem 3 poziții sub noi. Fiecare poziție ne oferă plată. Prima poziție ocupată, avem 2000 la retragere, 2000 la retragere, un loc direct de 2400, sistemul îți achiziționează în nivelul numărul 2. A doua poziție ocupată, iarăși încă 2400 la retragere, 1000 bonusul de referal și un loc de 1000, sistemul îți achiziționează în primul nivel. Uitați-vă afacerea noastră cât de mult se dezvoltă. Da? Tu nu ești nevoit să te întorci iarăși de la început. Tu mereu vei avea locuri din urma ta care îți aduc câștig. Chiar dacă tu ești în nivelul 3, l-ai închis. Din urma ta ai alte locuri care la fel îți aduc mereu bani. Al treilea poziție ocupată îți oferă 500 la retragere, 2400, iarăși reinvest, sistemul îți mai ia încă un loc în nivelul numărul 2. Și 1500, tranzacție automată, trecere automată în blocul numărul 3. Totalul nostru este că avem la retragere 5900 de USDT, bonus de referal 1000. 2 locuri. În nivelul numărul 2, asta este în sumă de 4800, sistemul îți ia 2 locuri în al doilea nivel și un loc de 1000 în primul nivel. Și trecem mai departe în blocul numărul 3. Blocul numărul 3 este intrarea mai scumpă, dar și câștigul este foarte mare. Da? 1500 intrarea, fiecare poziție ne oferă câștig, avem câte 300 la retragere, total va fi 900, dacă ai închis primul nivel, ai 900 la retragere. Al doilea nivel ne oferă, avem 2 poziții, a câte 300, 600. Așa că primul și al doilea nivel îți întoarce în buzunarul tău 1500 de USDT. Nivelul numărul 3, da? Ajungem în nivelul numărul 3, avem 3 poziții. Prima poziție ocupată, ai 3000 la retragere. 3000 la retragere și un loc de 3600, sistemul îți achiziționează în nivelul numărul 2. A doua poziție ocupată, ai 3600 la retragere, 1500 bonus de referal și un loc de 1500, sistemul îți achiziționează în primul nivel. Poziția numărul 3, 3000 la retragere și 3600 reinvest, iarăși încă un loc în nivelul numărul 2. Totalul nostru este că avem câștigul din blocul numărul 3, avem câștigul de 11.100 și bonusul de referal. Iată aici am observat o greșeală. Aici trebuie bonusul de referal să fie 1500. Dar uite, eu am pus 1000, aici trebuiască să schimb marketingul. Iată, ăsta este marketingul nostru. Ați văzut din parcursul, da, parcurs treptat, din nivel în nivel. Dacă începi de la 20, ajungi să ai câștigul total, parcursul, să parcurgi toate blocurile, ai câștigul total de 21.000 și ceva de USDT. Ziceți-mi, se merită? Ce 20 de USDT? Nimica toată. Absolut nimic. Dar dacă mai faci o strategie, dar dacă începi la nivele mai înalte sau îți permiți și intri pe 3 blocuri odată, de exemplu, pe 3 să-ți achiziționezi toate 3 blocuri, faci același drum, dar te închizi odată pe 3 blocuri. La fel, cine își permite, poate să-și achiziționeze și VIP-urile. Aici este pe placul tuturor. Pe banii tăi, orice capriz, da? Fiecare om își achiziționează câte locuri dorește.
ce poziții dorește și la ce nivel își dorește. Pentru că startul este pe buton. Da? Toată lumea va intra la fel cum a fost startul nostru pe data de 15 în blocurile de la sistemul de la coada live. Iată, fix așa va fi și aici. Astea sunt blocurile. Asta v-am spus cum se poate de câștigat. Acum, dacă aveți întrebări, eu desigur vă ascult cu mare drag. Aici, cu cât mai mulți o să fim la start, cu atât va fi mult mai avantajos. Mult mai avantajos pentru că noi aici nu avem abonament, noi nu avem aici clone tehnice, aici doar noi vom poziționa aceste locuri care sistemul ne le achiziționează nouă, vom putea manual să le poziționăm, da, în ajutorul echipei timp de 24 de ore, doar reinvestul care este scris reinvest, de ce scrie reinvest? Când apăsăm pe buton, va fi startul, toată lumea se amestecă care și une cu ce țări, cu ce lume. Când va fi reinvestul, întotdeauna reinvestul meu va merge sub clona la reinvestul la sponsorul meu. Da, iată, în felul ăsta se adună echipa acasă. Primul cerc este amestecat toți prin toate părțile. Al doilea cerc, când încep clonele tale să iasă la plată, se unesc. Da? Absolut, clonele, reinvestul merge sub persoana care te-a invitat. Așa că mai avem încă 2 zile până la start. Eu am văzut că cineva pe grup scria în blocurile de structură nu trebuie oameni. Trebuie oameni. Și în coada live trebuie oameni. Peste în coada live au fost pasiv total. De ce oamenii au venit? Au venit pentru că cu cât mai mulți oameni sunt, cu atât lumea mai multă câștigă, corect? Fix așa și în blocurile de structură. Aici omul, chiar dacă nu are om, el tot va fi ajutat de echipă. El nu va rămâne singur. Dar omul, când ajunge la rezultat, el la rândul lui, ce face? Face publicitate, face reclamă și își invită, își crește și el echipă ca să câștige adăugător bonus de referat. Așa că nu mai dați informația incorrectă. Strict, aici nu trebuie cu oameni. Odată tu ce faci reclamă, automat omul vine în proiect. Tu vii într-un proiect unde toată lumea să câștige. Ce scrie aici? Sistem negestionat. Ce înseamnă sistem negestionat? Aici tu nu depinzi doar tu. Dacă n-ai echipă, acolo ai rămas. Negestionat înseamnă că noi devenim doar o singură echipă. Nu, ăștia sunt oamenii tăi, ăștia sunt oamenii mei și iată în felul ăsta. Așa că nu trebuie să vă fie teamă, este un sistem care lucrează foarte bine, sisteme negestionate foarte bine funcționează și aduc și rezultate rapide. Așa că iată, astea sunt blocurile de structură. Acum, dacă aveți întrebări, eu vă ascult cu mare drag.